11 soiuri de fructe în același pom este recordul unui orădean care a reușit să transforme un corcoduș din spatele blocului unde locuiește într-un copac multifruct. Omul a altoit acum 5 ani și de atunci în fiecare an vecinii au observat cum în pom apar pe rând caise, piersici, prune și nectarine. Aici sunt nectarine, vedeți? Încă nu sunt coapte. Aici e piersic, au mai rămas ultima specie de caise, 3 s-au cop până acum și mai sunt 2 specii de prune acum. Mai exact, în acest corcoduș se găsesc 4 soiuri de caise, 4 de prune, 2 de piersic și un nectarin. Cel care a altoit pomul, Gheorghe Tancă, recunoaște că nu este nici pe departe un specialist cu studii în pomicultură, dar face acest lucru încă de când era copil. Iar acum această deprindere aproape că s-a transformat într-o mică afacere. Gândindu-mă că după altoi trebuie să merg până la țară, 25 de kilometri, să mai bat drumul ăsta până acolo, m-am gândit să fac în această tulpină de corcoduș și iau o crenguță de aici și mă duc la 2-3 kilometri să-i altoiesc. Vecinii uimiți așteaptă acum cu interes în fiecare an pentru a vedea ce fructe noi mai apar în corcoduș. Am văzut cu 3 feluri de pere, dar din asta n-am văzut. Frumos. Interesant. Am mai văzut într-o grădină așa ceva. Chiar cu atâtea soiuri diferite? Nu, 2. Orădeanul are de gând acum să-și înceapă o mică afacere și vrea să le ceară acordul vecinilor să altoiască și alți pomi plantați pe lângă blocurile din zonă.